Acolo când ne-au debarcat, era un ofițer esesist care arăta cu mâna spre dreapta sau spre stânga. La Sighetul Marmației circulă un zvon ciudat că unii perciunați merg din casă în casă și le spun românilor că locuințele lor. Then let me say briefly, Romania for Israel is not just a point in history. Bă, eu i-am prostit în 2014 că le dau câte 20.000 de euro și am ieșit senator, dracu. Tu dă casă la 35 de... Bun, dar dracul, hai să o luăm așa. Știți cine a fost Vlad Țepeș? Am terminat istorie. Deci Vlad Țepeș... Europarlamentarul Diana Șoșoacă a vrut să vorbească la telefon cu toți candidații la alegerile prezidențiale imediat după ce a fost scoasă din cursa pentru... Ați văzut ce film se lansează în această toamnă? Nicolas Cage în filmul biblic de groază numit Fiul Tâmplarului. Ce înseamnă asta? Poate să-mi spună și mie cineva ce înseamnă asta, poate unii dintre voi știu mai bine. 50 states, one... Vă place ce suspectă? Da, sunteți foarte suspectă, da, corect. Da. Sunt suspectă. Wow. Vă place ce suspectă? Da, sunteți foarte suspectă, da, corect. Da. Uitați-vă acum ce s-a întâmplat în Parlamentul European. Păi s-a votat o rezoluție pentru 2 state. Eu m-am abținut, știți de ce? Pentru că Palestina putem fi oricând, oricare țară, mai ales România. Că la noi au venit Israelul. Dacă ăștia cred că pe mine mă sperie, se înșală marnic, frate. Deci mă distrează de nu vă puteți. Evident că vom face apel. În al doilea rând vreau să vă spun că din acest moment eu ca avocat și ca senator văd cu mâhnire tot mai mulți români care au o atitudine de indiferență și de înțelegere total greșită a lucrurilor. Ciolacu, Grindeanu, toți ăștia frumos, cu tot guvernul lor. Salutare, oameni buni! Băi, vreți să vedeți demența supremă? Uitați-o aici! De ce Bal, Mihai sau Ștefan ne-au lăsat acest pământ? Nu-i așa Ursula, nu-i așa Mețola, nu-i așa Bolojane, Nicușoare, Grindene? Nu-i așa că muriți când vedeți? ¿Sabías que los catalanes y los rumanos comparten muchísimas palabras casi idénticas? Y lo más curioso es... Dar ce vremuri vor veni, vor fi cumplite. Iar mișcarea SOS România va da startul... When Emmanuel Macron, the French president, was talking about demanding a Palestinian state, I said, if he wants one,